noapte vine o zi. Și fiecare dintre noi cred că așteptăm ziua aceea măreață când Domnul nostru Iisus va veni să ne ia la El acasă. Ajută-ne, Doamne, și binecuvintează. În această seară era programat să predice fratele Liviu, fratele meu. Nu a putut, nu s-a simțit bine, a fost în adunare, dar am profitat de lucrul acesta și Domnul a folosit pe fratele Daniel cu mărturia care cu adevărat ne-a mișcat inimile noastre, pe unde Domnul a trecut și eu cred că Dumnezeu este cu el în continuare. Domnul să fie lăudat. De dimineață lecțiunea biblică a fost despre îngrijorări și anume de la versetul 25 din Matei 6 până la 34, spuneam dimineață că sunt 10 versete care vorbesc de îngrijorare. Și Domnul nostru Iisus Hristos a spus în felul acesta, să aruncăm asupra Lui toate îngrijorările noastre, căci El însuși se va îngriji de ele. Binecuvântat să fie numele Domnului. 1 Petru 5, capitolul 5, versetul 7, spune lucrul acesta. Și spuneam că remediul pentru aceste îngrijorări care vin în viețile noastre este Iisus Hristos Domnul. Și un alt lucru mai spuneam că îngrijorarea noastră care ar trebui să fie în fiecare zi, să fie aceea de a căuta împărăția lui Dumnezeu. Acolo trebuie să ne îngrijorăm. Să căutăm împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui și toate aceste lucruri, adică două lucruri elementare, hrana și îmbrăcămintea, toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Și mulțumim Domnului că ni le-a dat, cred că la fiecare dintre noi. Și dacă avem altceva în plus, înseamnă că este un bonus de la Dumnezeu. Aș dori să spun câteva cuvinte despre evenimentele care s-au derulat și sărbătorile care au fost zilele acestea trecute, despre învierea Domnului, despre înălțarea Domnului, despre coborârea Duhului Sfânt și continuarea cu ceea ce Petru a predicat, spune cuvântul lui Dumnezeu, că atunci când s-a coborât din odaia de sus, unde s-a umplut de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, a început să predice cuvântul lui Dumnezeu, a început să vorbească cu putere. Și oamenii erau cumva surprinși, pentru că el era un om necărturar, nu avea școală multă, nu avea carte multă, numai atâta că a umblat cu Iisus și umblând cu Iisus, Domnul Iisus și-a pus amprenta pe viața lui și în felul acesta a început să predice cu putere. De ce? Că era însoțit de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Pentru că așa a spus cuvântul lui Dumnezeu, să nu vă depărtați de Ierusalim până nu veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Astfel a fost și Petru, a fost îmbrăcat cu putere de sus și a început să predice Evanghelia. Binecuvântat să fie Domnul, ca și noi să fim plini de Duhul Sfânt, ca să avem puterea aceasta nemaipomenită în noi, ca oamenii să audă cuvântul lui Dumnezeu și să se întoarcă la Domnul. Și uitați-vă ce spune cuvântul Domnului. După ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și au zis lui Petru și celorlalți apostoli: fraților, ce să facem? Este vorba de versetul 37 din Faptele Apostolilor. Cine a determinat pe oamenii aceștia să pună această întrebare? Fraților, ce să facem? Vedem că oamenii aceștia au rămas străpunși în inimă. De ce? De cuvântul lui Dumnezeu. Singurul care are capacitatea să străpungă inima este cuvântul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și amintea fratele Daniel că era un om care nu-L cunoștea pe Dumnezeu sau întorcea spatele lui Dumnezeu, dar în momentul în care a auzit cuvântul lui Dumnezeu, vestea cea bună a Evangheliei, dacă autoritățile n-au putut să-l modeleze, n-au putut să-l corecteze, a venit Iisus Hristos Domnul și a putut să-l modeleze. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și așa s-a întâmplat și se întâmplă, din oameni certați cu legea, din oameni foarte răi, care erau rebeli, care nu-L cunoșteau pe Dumnezeu, când au auzit cuvântul Domnului, ca și Petru când vorbea cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul acesta a lovit în inimile ascultătorilor și oamenii aceștia
au fost străpunși de cuvântul lui Dumnezeu și cuvântul acesta, odată străpuns în inimă, le-a determinat să-și vadă starea de păcătoșenie. Și în momentul acela a spus, ce să facem? Și uitați-vă ce spune mai departe cuvântul lui Dumnezeu. Pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Sfântului Duh. Vedem aici că sunt niște etape. Prima etapă este pocăința. Un om care trebuie să fie mântuit, care vrea să fie mântuit, trebuie să fie pocăit. Ajută-ne, Doamne, și binecuvintează-ne, pentru că pocăința este șansa noastră de a trăi veșnic. Și după aceea spune, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus Hristos. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze că faptul că noi ne-am botezat a fost consecința credinței în Iisus, consecința nașterii din nou și consecința pocăinței. Noi am intrat în apa botezului nu doar să ne udăm, că am intrat acolo și am făcut un ritual. Faptul că l-am primit pe Iisus Hristos Domnul, am rămas străpunși în inimile noastre, Dumnezeu ne-a vorbit, ne-a născut din nou prin cuvântul lui Dumnezeu, am primit pocăința de la Dumnezeu, ne-a determinat să ne și botezăm. Acestea sunt etapele și după aia spune cuvântul lui Dumnezeu și apoi veți primi darul Sfântului Duh, așa cum au primit și ucenicii cei 120 în odaia de sus. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare în parte. Și mai departe spune cuvântul Domnului, căci făgăduința aceasta este pentru voi, adică pentru cei din generația când vorbea apostolul Petru, adică cu peste 2000 de ani în urmă, spune că făgăduința este pentru voi, pentru copiii voștri, adică următoarea generație, și pentru toți cei care sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul. Adică pentru generațiile noastre, binecuvântat să fie numele Domnului, că noi, când vorbea apostolul Petru, eram departe, dar Dumnezeu a avut în vedere și pe noi, ca și noi să primim darul Sfântului Duh și noi să ne bucurăm de prezența lui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Domnului. Nu este valabilă învățătura că Duhul Sfânt a fost odată sfinților, apostolilor, ucenicilor și acum nu s-ar mai reversa. Am văzut și am experimentat cu toții că Duhul Sfânt s-a revărsat și se reversă peste noi. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe fiecare în parte, pentru că au continuat apostolii, predicarea cuvântului lui Dumnezeu, Evanghelia au continuat și spune cuvântul lui Dumnezeu, cei ce au primit profăduirea lui a fost botezat în ziua aceea și la numărul ucenicilor s-au adăugat aproape 3000 de suflete, doar la o singură predică. Credeți că apostolul Petru era el atât de iscusit ca să poată să convertească 3000 de oameni? Nu era, dar Duhul Sfânt al lui Dumnezeu era în el. Cuvântul era însoțit de putere și oamenii s-au pocăit. Binecuvântat să fie numele Domnului. Aș dori ca întotdeauna vorbirea noastră să fie una însoțită de puterea Duhului Sfânt. Și după aceea spune cuvântul lui Dumnezeu, ei stăruiau, adică ce făceau oamenii aceștia când s-au convertit, când au venit la adevărata credință, ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciuni. Aici vedem că sunt 4 stâlpi pe care se sprijină biserica de-a lungul timpului, adică de peste 2000 de ani. Și ne punem întrebarea de ce persecuția, de ce martirajul n-a putut să dărâme, n-a putut să demoleze biserica lui Hristos. Fiindcă la baza bisericii este Hristos Domnul. Binecuvântat să fie numele Domnului. Învățătura apostolilor, a ucenicilor, a părinților bisericești a continuat până în zilele noastre. Dacă ar fi la cârma bisericii un om, am fi cei mai nenorociți oameni. Dar la cârma bisericii este Hristos Domnul.
Binecuvântat să fie numele Domnului. El este capul bisericii și noi suntem mădulare unii altora și alcătuim trupul lui Hristos. Biserica suntem noi, pietrele vii care o alcătuim, noi care suntem aici. Nu calitatea aceasta a construcției conferă numele acesta că este biserică. Noi suntem Biserica lui Hristos pentru că biserică sau eclesia înseamnă o adunare de oameni. Noi suntem o adunare de oameni și aici se prezintă Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul. Ce făceau oamenii aceștia, primii creștini sau biserica primară? Primul lucru este că stăruiau în învățătura apostolilor. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze ca întotdeauna în biserică să fie învățătură din cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că oamenii așa vor crește din punct de vedere spiritual. Când venim în locul acesta nu trebuie să spunem poveștiri, bazme închipuite, întâmplări. Sunt bune și mărturiile care le aduc frații noștri, dar baza este cuvântul lui Dumnezeu care este viu și lucrător. Cuvântul tău este o candelă pentru picioarele mele și o lumină pe cărarea mea. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Cuvântul este din veșnicie în veșnicie. Cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre oameni plini de har și de adevăr. Binecuvântat să fie numele Domnului, pentru că și cuvântul este Hristos. Al doilea lucru spune cuvântul Domnului, că oamenii aceștia stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească. Aceasta nu trebuie să dispară niciodată, pentru că primii creștini așa făceau, așa puneau în practică. Și spuneam că cei mai cruzi împărați ai Romei n-au putut să destabilizeze biserica. Chiar dacă îi trimitea la moarte în arenele romane, erau dați la lei, erau alergați în catacombele romane, nu au putut să dizolve creștinismul, pentru că creștinismul a fost înființat de Iisus Hristos Domnul. Binecuvântat să fie Domnul. Pe o perioadă de 3 ani și jumătate, cât a durat misiunea Domnului Iisus Hristos, a apărut creștinismul. Și creștinismul dăinuie și în zilele noastre. De ce? Pentru că Iisus Hristos Domnul este la cârma bisericii. Binecuvântat să fie Domnul. Următorul lucru spune că oamenii aceștia, cei dintâi care s-au pocăit, care s-au predat lui Hristos în urma predicării lui Petru, spune cuvântul Domnului că oamenii aceștia stăruiau și în frângerea pâinii. Adică făceau cina Domnului. Nu era doar o masă din aceasta de dragoste. Stăruiau în frângerea pâinii pentru că Domnul Iisus i-a învățat sus, în odaia de sus. I-a învățat când a instituit cina cea de taină. Să faceți lucrul acesta cum? Spre pomenirea mea. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și-au învățat lucrul acesta, să frângă pâinea, să facă cina Domnului așa cum punem și noi în practică și să se împărtășească cu trupul și cu sângele Domnului. Și următorul cuvânt spune cuvântul Domnului, aceștia stăruiau în frângerea pâinii și în rugăciuni. Rugăciunea este respirația sufletului pentru fiecare dintre noi. Atunci când ne rugăm, vorbim taine cu Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul. Să nu lipsească rugăciunea din adunare, din casele noastre, oriunde, pentru că așa spune cuvântul lui Dumnezeu. Rugați-vă neîncetat, rugați-vă la timp și ne la timp. Ajută-ne, Doamne, la lucrul acesta. Aș dori să ne ridicăm înaintea Domnului și cred că a fost o seară binecuvântată, pentru că din nou am simțit prezența lui Dumnezeu și harul Domnului și nu vrem să încheiem doar așa, trebuie să încheiem cu o rugăciune, să cerem ca Domnul să ne binecuvinteze, Domnul să-și reverse harul peste fiecare dintre noi. Și în urma rugăciunii, fratele Ilie va încheia cu voce tare, Domnul să-l binecuvinteze. Nu plecați până nu terminăm rugăciunea, vă rog eu. Te preamărim pe tine, Doamne, și te înălțăm. Binecuvântat să fii veșnicule Dumnezeu și suveran. Îți mulțumim